Salutare lumea, bine ați venit la un episod. Astăzi vreau să fac un episod cuvintele care le spui fără să vrei. 1. Faci, what the fuck? Din câte știu eu, am auzit la mulți. Îmi dai să-mi copiez tema la mate? Nu, I'm sorry. Deci asta, I'm sorry, am văzut la multe persoane. În loc de îmi pare rău, frate, zic I'm sorry. Bine, și eu câteodată zic I'm sorry, dar să trecem și la a doua teorie. Vă dau un exemplu la aceasta pentru că este mai ciudată. What? Vedeți? Se mai zice din când în când what? Adică ce? Bun, păi cam atât și videoul de astăzi. Ne revedem data viitoare. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și o să ne revedem la un nou episod.